Mă, el trebuie să fie cerebral, mă. Nu trebuie să dezbrac eu singur. Cosmine, ia arată-mă și mie. Ia vezi ce ai aici. E moartă. Cred că ne-au venit și ele la care rămas pe acolo. Deci stați, știți, eu ce am văzut acum am văzut și e frumos acolo, e fete pentru toată lumea și-s de gașcă. Bă, boss, eu ți-am zis ție, și cum le-am zis și E treaba lui dacă eu am venit aici pentru cineva anume. Nu cum stau acum, așa exact așa m-am pus la masa aia, în capătul mesei și toate erau în jurul meu așa. Și așteptam și eu le-am spus clar de când am, să ne înțelegem de la început, nu-ți plac bați de cine îmi place, de la oameni pentru toate, vă cunosc pe toate. Că e, așa e, se vede dacă dă material așa e corect față de restul colegilor. Ne cunoaștem toți și atunci fiecare își face o idee despre fiecare. Și a început după aia că bine gândești, că de alea. Știu că gândesc, eu știu ce vreau. Eu n-am venit aici numai să-ți dau un bilețel, acum îmi dai peste 3 zile cu răspunsul. La mine da sau nu, îmi spun ce vreau. Și tu te gândești. Așa trebuie să gândiți și voi. Spui la fată, bă, ce vrei, ce ai de gând? Asta, nu, tu te gândești. Eu așa gândesc eu acum, nu știu voi fi. Nu, eu întreb, da sau nu, dacă nu... Nu e vorba de aia, e vorba de viață în general. Îi spui care sunt intențiile tale și care... Mă întrebau ce intenții au băieții. Păi nu mă întreba de fiecare în parte, că eu nu-i cunosc. Nu pot să răspund la fiecare. Îl știu de o săptămână să-i spun ce intenții. Nu știu. Că ăla, nu știu, ăla îi place ceva, ăla e invers. N-am cum. Deci eu n-am zis de nimeni, de cineva special, el va fi și care cum vă știți. Doamne! Cine mi înțelege semnul cunoaște. Lasă. Nu știe nimeni pe asta decât cu ăsta, când făceam eu pa, Doamne! Și de aia și ele așteaptă să mergem toți acolo, să fim toți. Păi și hai să se ringați și hai să Aole. Pe bune, da? Haide! Ce crezi, că nu-mi zici de două, că eu n-am. Asta e nervos. Te doare. Nu, mă doare piciorul Da, aici. da. De ce să fiu nervos? Că da maică ta de gol cu Ticu. Și platou și alea, Lavinia. Aia e a ta. Nu. Gata, De nu ce? mai, E o asta e. vârstă mult prea mare pentru Sau poate mine. n-am înțeles eu bine că o zis Tudor, dar nu știu. E o vârstă mult prea mare pentru mine. Nu știu, mă, fiecare este pentru toată lumea. No, e al pupă pe Ștefan, deci acolo nu. E legat. E legat, nu e vorba de legat. Că una e când stai aici și alta e când stai acolo. Poate ei nu-i place de asta că fumează 7 pachete, de exemplu. Sau lui nu-i place altceva. Când stai și ești casă în față, nas toată ziua, se schimbă regulile. Nu mai e că aici că stai cu mine și mă vezi toată ziua. Știi că nu urlă la tine dacă nu convine ceva. Sau o zic în față, bă, nu-mi place aia. Dar când te duci cu ea acolo și vezi că aia, bă, băiatule, ce faci? Dai 1.000.000 pe săptămână la țigări. Într-o lună dai jumătate de salariu. Deci poate o deranjează și pe ea ceva. Fumează ea, de exemplu? Nu. Vezi, deja din start. Îți spun o treabă, ai văzut? A mea fumează. Am discutat despre chestia Cât am stat eu acolo, noi și nimeni la țigară. După ce am plecat eu și ele pe afară, pe acolo, nu știu. Și am zis că ne înțelegem acum prin bla bla, prin de alea pe afară. Dar de astea le lăsăm că nu mai suntem, v-am zis, la 15 ani să urli, să care cum. Te duci Da, acolo mă, ce mai bine frumos. și hai să nu mai urlăm. Hai să nu mai fim, hai să fim bărbați. Să mai țipăm pe să bune, fim nici eu bărbați. Nu mai mult pe gar, nici eu nu mai. Hai să încetăm să mai. Nici Deci și eu când am ieșit acolo, m-a chemat la poartă să ies în grădină și au ieșit și ele câteva. Și au început să... A rămas. Ce să mai... Ca și pe aici sunt. Păi da, deci... Și de-aia zic că vă dau un sfat acum prietenesc, că sunteți toți, eu fac prieteni și eu așa sunt învățat, eu sunt prieten cu toată lumea. Că-ți mai zic, că-ți fac aia, asta este, suntem aici, că dincolo poate o să fie și mai multe, că și ele nu se înțeleg toate între ele. Eu am văzut, eu am stat și m-am uitat așa cum ne uităm, deja e ceva acolo care se râc. Nu am văzut mici grupuri, că au stat toate acum. Dar îți dai seama despre cum vorbesc și cum se... De exemplu, Adriana aia săracă s-a pus în capătul cu mitoare, acolo. Și m-am băgat la un moment dat am făcut așa că nu veneam. Dar tu ești aici cu noi sau ce faci? Ce? Păi, ce ai zis? Nu auzeam. Da, așa e fată drăguțelă, da? Trebuie să... Mie îmi place ciorba! Nu, stai mă, Gorbaciov, că și pe tine te-a salutat una. Cine? Stăteau două una lângă alta, una l-a pupat pe Valentin și una pe tine. Pe bune? Dar nu, pe ce rost are să te minți? Cum Că așa poți, dacă ai soartă că ne-o pupat pe Bine, toată dacă lumea. sunt din alea care nu mai știu cum arată, îți dai seama. Și pe mine mă întreba că ce fată ți-a făcut din prima Te auzi că mai ești prieten, dar Ii, morto! Pe bune. te gândești cum o cheamă. Mihai nu sunt eu.
Erau două una lângă alta, dar ți-am zis, ne-am și spus și lor, nu vă pot reține pe toate acum, că și pupă. Pe cine? Am înțeles ăștia doi, ăsta și ăla. Îmi zici un detaliu. Nu Când pot să îți dau aduce detalii, aminte. nu dau detalii, te las Nu, așa. cum arată? A, Nu bine, pot lasă să dau lasă. detalii. Face. E mai bine, așa, lasă, ascultă ce zic. Că e cel mai bine așa pentru fiecare, să nu zic Dar că îl ce, ție mă, de ăla sau... frate, băi, dar... Auzi, mă, Robert, dar ce am, mă, frate, am... Nu mă, eu n-am zis. N-am nu, cap, nu. n-am... Nu mă, dar am zis să... Băi, eu vă dau un sfat prietenesc, ca niște prieteni. Gândiți, când mergeți acolo, fiți maturi. Nu sunteți. Aveți câte? 15, 20, 30 de ani, 25. Spune la fata celui, asta așteaptă el. Eu asta am văzut, mi-am dat seama din toate. Chiar tot ce vreau! Asta, că se rezolvă și cu el. Acolo e altă șmecherie, boss, e altă șmecherie acolo. Când ești una lângă altă... Robert, intrăm așa acolo. Și de aia, am zis așa, e bine. Până acum ce am zis de el că sunt mai multe, dar eu am tăcut că eu am mai acolo, am locul meu. pe canapea asta de săraca. Deci de aia zic, hai să ne purtăm ca bărbații, hai să nu mai facem materiale, hai să nu mai urlăm, hai să nu mai... Mi se pare, nu, acum faceți fiecare cum credeți, dar eu vă dau un sfat ca să fie bine. Să nu mai urlăm peste Mai bine. Pe Să nu mai urli peste, Da, da. chiar peste. De azi. Nu mai voi aplaudați! Te-au zis că faci ca și ca nu-ți dai seama. Da, mă, îți dai seama. De fiecare cât o fată acolo, cu părerea mea. Că sunt Oana 16, cum era? Oana era bine acolo. Nu avea treabă, nu. M-a luat odată N-a zis nimic. când m-am luat cu Valentina, zic, nu, că m-am luat așa de ea, nu i-am răspuns la întrebări. Și i-am zis că tu ești luată, știi, așa. Dar eu n-am zis și eu râdeam, ești luată. Și au apărut Oana, că de ce ne catalogați așa că suntem luate și de alea? Aici eu nu vă cataloghez nici cum. Da, ăsta a fost un termen, așa mi-a venit mie să-i spun acum. Deci nu că... Așa e Oana. Da, i-am luat direct și am zis, da, așa nu mă lua așa, că am înțeles și de el. Măcar cu asta să rămâne și... Mă abțin, dacă am alte comentarii. Nu vreau să comentez, eu v-am zis, am fost acolo, am vorbit pentru toți, am stat cum stau acum și am vorbit cu toată lumea. Ce ăștia? Ce nu vrea să zică, că le Nu, acum- face cert. Nu, bă, nu, eu nu. Nu, bă, eu las pe... Bă, aici toți suntem egali și acolo la fel. Fiecare care mai cum vine vorba, în cartier mai smart 2. Care îți place și aia, nu la... Crede-mă, aici contează mai mult ca acolo. Tu nu mai ai ce să mai, că tu... Tu ești luat, deci. La tine e bine și așa. Și cam asta a fost toată treaba. Au mâncat, fetele Hai, fost gata, bune. spune și eu de mâncare, că am înțeles tot ce ai zis. Că mă întrebau ce faceți voi acum aici. Ce crezi? Gătesc cu oamenii. Bă, frate, Da. pe bune și... Dar când am intrat, știți ce mă întreba prima dată? Ați adus toată mâncarea aici, voi mai aveți mâncare? Voi ați mâncat? Ca să vezi ce grijă, știi de... Dar știau că o să te ducă cineva acolo cu mâncare? Nu știau? Nu știam, mă? Mi cereau Dar mâncare, era n-am ce mâncat reacție înainte, oare? Asta nu știu. Ce reacție au avut? Că noi am întrebat, auzi, Costi, după ce ai plecat... Era doamna Virginica, care era singură în curte acolo. Când m-a văzut, o urla și a ieșit toată lumea. După aceea, Doamna când Virginica, doamna Virginica. Virginica. Nu? Nu, cu V, cu V sau V? I, cu I. Verzi. Cu V, Zic mâine să mă duc fizic doar. După ce ai plecat, zici la cameră, să ne ziceți dacă vine cineva cu mâncare, ca să știi dacă mai faci, nu? ele erau acolo, erau până auză, nu știu. Bă, măcar e blondă, brunetă, ca să știu că oricum nu le știu pe toate. Păi nu, nu cred că e noi. Că l-au zis cine a votat, n-am vrut să zic eu. Ce băiet a votat. Ce băiet? Unul cu mușchi, presupun. Nu. Eu cred. Ce să votez? Păi n-a vorbit asta, ai vorbit de chestia asta? Nu, mă, n-am vorbit despre Ai mine. uitat. Deci nu Eu le-am spus clar că eu am fost votat despre voi, cum au zis asta, știi, ca să merg eu mâine. Și le-am spus, dacă eu am venit în seara asta, am posibilitatea asta să vin în seara asta și mi s-a acordat cât am stat, un ceas jumate. Am stat cu voi, mâine nu mai vin, mi-a spus. Din respect pentru el, să vină altcineva în locul E meu. Cosmin, e Robert, Așa și nu știu. Dacă voi mi-ați propus pe mine mâine, eu nu mă mai vin. Alexandru Mihai, Deci mâine să meargă altul. Nicolae, Marius. Robert nu mai face ca animalul nimic. Asta unde a fost? Le să le băgați aici la ei, să le bage în dulapul de serviciu, bagă-le acolo. Să nu fie după alea. Păi și când am ieșit, mi-au zis că de ce n-ai făcut aia? Aici vezi că ouăle nu pot să le fac așa, nu pot să fac 20 de ouă, că trebuia să pregătești tot. Da, credeai 19 platouri de acolo, mă duceam cu 19 platouri. Dar nu mi-a adus și eu. Și eu m-am dus acolo, am dat pe ouă, imediat cu ouăle. Până Ai la... debarasat și ai spălat vasele? Am debarasat și cam atât. Da, bă, lasă-o, dragă, măcar... Ce să facă? Întreba, nu știu. Nu, boss, pe la 19 fete acolo,
Cine, la Vini? Păi da, aia era. Știam, am dus. Și eu zic că tot la Sau nu știe? la vine. E la